Deci, hai să zicem că nici nu știai de Instant Factory la ora 11:58, ai descoperit Instant Factory. Da. La ora 12, în 2 minute ar trebui să-ți faci contul pe platformă, nu durează mai mult. E un proces super simplu, e ca la orice alt, ca și cum îți deschizi un mail pe Gmail sau orice alt produs electronic. Informații minime, contul, Serviciul, datele companiei. accesezi orice platformă, îți ia 2-3 minute maxim să-ți faci cont și să-l validezi. Da? Urci factura în maxim un minut, maxim 2 dacă ai și ceva documente care să arate că ai un aviz de expediție, un CMR dacă ești transportator, niște documente care arată că partenerul tău a acceptat deja, le ai, ți se cer prin lege. În maxim 2 ore te sună cineva din partea noastră și îți spune we believe we can finance you, te credem că te putem finanța. Nu că au primit, ci că au făcut și verificarea între timp. Am și făcut verificarea. În 2 ore, în 120 de minute, trebuie să venim să spunem, de multe ori mai repede.